Tata, de ce nu faceți zgomot? Și pulsul un pic mai sus, dar am reușit să ajung cumva și eu. După câteva minute de colegii mei electrizați. Mi-am hotărât după ce am văzut câteva e un pic cam greu sportul ăsta. Și am ajuns cumva și eu sus, un pic mai târziu decât prietenii mei electrizați, cu bike-uri electrice. Am reușit să ajung cumva în vârf. Noi suntem din nou într-o zi de ianuarie. Practic după ce am văzut, după ce am urcat filmul sus cu episodul cu bicicletele de gravel, primele comentarii erau ok, trebuie să mergeți cu MTB-urile. Și pentru că de la oameni care se dau și de la oameni care se dau pentru oameni care se dau, am făcut repede o celulă de criză. Ne-am sunat aseară și ne-am verificat vremea. Vremea este cât se poate, chiar am prins cea mai frumoasă zi din primăvara asta, suntem convinși, asta ne-au zis și localnicii. Și am venit cu MTB-urile. Fiecare, pentru că suntem diferiți și pentru că fiecare testează după propria părere și fiecare testează, practic, e o adaptare în continuă la ceea ce crezi cu ceea ce vezi pe piață. Fiecare a venit cu ceva care să îl satisfacă. Eu am venit cu bicicleta non-electrică, cu un travel de 130 și 150. E o bicicletă care e cumva între cele două dileme, între bicicleta de down country, deci un cross country mai agresiv, și o bicicletă de enduro, care se știe că are în jur de 150-160 cursă. Cum spuneam, fiecare își găsește bucuria în a se da cu bicicleta, poate pe urcare. Eu mă simt mult mai natural să mă dau cu o bicicletă pură, o bicicletă care nu folosește, nu mă ajută cu un motor. Pentru că am așteptări foarte mari de la partea ce acum urmează, de la coborâre. O să optăm să coborâm tot pe fața, cu soare, tot pe fața muntelui, exact când lăsam mașina jos în Greci. Și sunt foarte nerăbdător să vedem ce iese. De obicei când ies împreună cu Maxi, îi por ghinion și sper să-l filmăm cu bine pe el în partea inferioară a muntelui. Dar hai să mergem la bicicletă și să vedem, fiecare ar fi bine să-și prezinte bike-ul și să spună părerea, să zică fiecare de ce ar fi mai bine să vii cu un bike electric, de ce cu travel-ul ăsta, de ce cu roți de 29 sau de ce poate cu un mulet cu un 27 jumate și 29 față. Hola, am venit și eu. Mulți dintre prieteni m-au apostrofat că ar fi trebuit să vin cu un MTB. Am crezut de cuvință că ar trebui să vin cu o bicicletă pe care o consider punctul de plecare în proiectarea multor biciclete. Adică, ca să ai o bicicletă de munte ca lumea, tu ca și constructor, din punctul meu de vedere, trebuie să faci în primul rând o bicicletă cunoscută, bicicletă de downhill. Iar din cea de downhill să poți proiecta, după ce ai niște rezultate cu ea, o bicicletă de super enduro. Aici am o bicicletă care nu este la mare căutare, pentru că cifrele ei nu sunt acelea neapărat pe care le caută piața. Piața caută matematică multă, caută o bicicletă cu un travel, de obicei se caută biciclete cu travel mare, deci un bike de super enduro de genul travel 170-180. Aici am o bicicletă care cumva o consider pe cale de dispariție, cu toate că e nucleu de bază, cum spuneam. Ea are 130 și 150 curse spate-față. În mod particular la Mountraker
Punctul de plecare a fost dintotdeauna un Foxy, care Foxy are 150-160. Bicicleta de trail enduro, în momentul în care o încerci, în momentul în care o testezi, în momentul în care te dai cu ea, afli că este mult mai activă pe partea de urcare, răspunde foarte, foarte instant și coboară. E o bicicletă foarte precisă, o bicicletă care, în primul rând, din cauza greutății ei, într-o dinamică a zilei de peste 2-3 ore de dat, și dacă îți propui să te dai pe un munte de la punctul A la punctul B, nefolosind mijloace de transport, nu știu, telecabină, transport din ăsta urban sau așa, și îți propui să ieși din ușa casei până seara târziu, să te întorci tot pe bicicletă, parcurgerea zilei cred că se face cel mai bine cu genul acesta. Cum spuneam, e foarte rafinată, are cu siguranță 2-3 kg sub o bicicletă de enduro cu travel-uri de 160. Concluzia este că foarte mulți dintre clienții noștri ajung să își cumpere, să aibă o bicicletă pe care o cară după ei, și dacă te uiți doar la cursele, la seguri, la cât de mult sunt folosite, observ că din acel 180 travel poate au folosit 100 de milimetri. Deci ar fi bine ca și sfat să nu ne supraapreciem și să fim conștienți de nivelul nostru de dat, iar nivelul de dat este de multe ori până aici, în acest travel. Cred că cei care sunt profani în a se da ca lumea pe bicicletă, deci au, nu știu, 2-3 ani, depinde aici de fiecare, de motricitatea lui și de curaj și de alți factori de, reveniri cardiorespiratorice și toate planurile astea. Ar fi bine ca oamenii să fie conștienți de nivelul lor de dat și să-și ia un bike corespondent nivelul lor de cunoștințe în materie. Deci cred că undeva aici, la travel-ul ăsta, se poate învăța foarte bine datul pe bicicletă și nu mai sus. E evident cine a fost ultimul pe urcare și așteptăm să vedem cine e primul pe coborâre. Să vedem dacă am luat decizia bună cu race-ul fără motor. Circle the block, come through in our block. Set them better than we know them love chat. Them a wear frock, we a bust off the top. We a set trend, them a take box. No, we no big friend, we no do that. That's them of all time, if you know that. If you this way, you must get slapped. All the selector for play a duff cut, cause a boy body drop, brain full of tough chat. Tell the selector for come a duff cut, tell the selector boy just drop. All the selector for play a duff cut, cause a boy body drop, brain full of tough chat. Tell the selector for come a duff cut, tell the selector boy just drop. Nu prea poți să ajungi la Dunăre să nu mănânci niște pește. Și nu are
Nu? Eu mănânc și bătaia acum dacă Sunt mic important. The circus is in town. Bă, gata, apropo unde te dai tu, na, te aduc